Astăzi am venit pe terenul celor de la Arise. După cum v-am spus pe Instagram și v-am arătat ce mâncare bună au cei de la Arise, ce servicii minunate, astăzi am venit să văd exact ce se întâmplă aici. Sunt foarte curioasă. Hai să vedem cum suntem întâmpinați chiar aici la Arise. Sunt foarte curioasă cum e să fie angajat aici. Haideți cu mine! Am aflat că în jur sunt foarte multe oportunități. Dacă vrei un smoothie, îl ai chiar aici în fața ta. Dacă ți-e poftă de altceva decât ce au cei de la Arise, ai tot ce vrei tu la dispoziție la câteva zeci de metri, adică totul e super aproape. Toate facilitățile sunt check bifate. Stație, tramvai, metrou aproape, tot ce vrea sufletul tău este chiar aici. Și ce crezi? Și sală de fitness. Dacă vrei un pic să-ți pompezi mușchii ăștia puternici înainte de job. Avem parter, una bucată etajul 1 și una bucată etajul 2. Hai să mergem să explorăm birourile celor de la Arise, că sunt foarte curioasă să văd ce se întâmplă, ce fac oamenii acolo, ce se petrece. Uite cum arată aici, zici că suntem în Las Vegas, domnule. Poze pentru Instagram, frumos, un TikTok. Merge aici, știi cum? Direct la suflet. Hai să-și urcăm totuși să vedem birourile. Let's go! And pass. Hai să vedem ce se petrece la etajul 1. Mamă, ce bine miroase aici! Mâncare, cumva? Azi, la Arise, avem suflet de broccoli și conopidă cu halloumi și roșii uscate. Haide puțin să încălzim, pentru că avem aici tot ce ne trebuie. Hai! Aici cumva e o bucătărie, un loc de recreere foarte mișto. Nici miroase atât de bine. Aș vrea să puteți să mirosiți cum miroase în încăperea asta. 30 de secunde am pus aici să se încălzească mâncărica. Până atunci, dacă ai chef și poftă, poți să-ți faci o cafeluță. Ia uite! Uite aici ce aparat ai. Avem ciocolată caldă, latte macchiato, cappuccino expresso, 2 expresso, cafe crem, cafea cu lapte. Ce mai vrei? Asta e VGD-ul de la Arise. Oh, nu le iau. Mâncarea angajaților, bă, dați seama, mâncărica mea mi-ajunge aici. Scoatem o furculiță de unică folosință și un cuțit. Mamă, sănătate.ro. Mamă, ce bune. Știți de cine e făcut opera asta de artă? Șef Alex Cârțu. Vă pup și vă stimez. Știți care e o șmecherie aici la Arise? Faptul că lucrează oameni de peste tot, din toate colțurile lumii aici. O să-ți faci prieteni, deci dacă cumva vrei să mergi în Italia și ai prieteni pe aici, cazarea e gratis, pentru că îți faci relații. Vezi câte avantaje e la Arise? Sincer. O să mai iau o gură din conopida asta, că nu pot să mă abțin. Am mâncat, m-am relaxat. Acum e momentul să mai explorăm puțin. Aici, de exemplu, în camera asta, vii și îți negociezi contractul. Money. Și e chiar, știi cum zic, e bine rău tot, adică v-am mai spus eu vouă. Sunt foarte curioasă să văd ce mai e aici, că sunt foarte multe camere cu chestii interesante. Haideți să vedem. Wow! Amsterdam vibes, efectiv. Altă zonă de chill de la Arise, pur și simplu mi se pare superb. Uitați ce design frumos. Deci nu mă simt ca în România, mă simt exact cum am spus, ca în Amsterdam. Cam atât am avut să vă arăt din acest corp. Acum, next step este să mergem în cealaltă curte, una și mai frumoasă decât prima pe care v-am arătat-o inițial. Înainte să mergem în cea de-a doua curte superbă, vreau să vă arăt unde își țin oamenii de la Arise lucrurile în siguranță. Aici poți să ții aurul, VVS-ul, ce vrei tu, pentru că este complet securizat. Suntem la Arise, frate, ce Dumnezeule! Și am ajuns în cea de-a doua curte superbă, unde oamenii se distrează, socializează de pe toate teritoriile lumii, mai mănâncă ceva, mai bea un suc, o cafea, ce vor ei. Poate să mănânce și vegan, și nevegan, și cu carne, și fără carne. Oricum aici la Arise toate poftele ți se fac. Și oricum uite câte clădiri sunt. Ce credeți? Într-un vlog viitor o să vi le arăt și pe următoarele cu noi surprize incendiare.